Odată cu venirea sezonului rece, principala preocupare a tuturor este asigurarea unui confort termic în locuință. Stăm de vorbă cu Adrian Farcaș, fără îndoială cel mai potrivit om atunci când vine vorba despre pompele de căldură. Și nu orice tip de pompe de căldură, e vorba despre pompele de căldură aer-apă de la Termocasa. Inginer și inventator, este cu siguranță omul potrivit pentru această discuție, care sperăm să vă inspire într-o alegere cât se poate de benefică pentru confortul termic al locuinței voastre. Domnule Adrian Farcaș, sunteți un om de admirat, nu numai că ați depășit niște bariere, dar le-ați și zdrobit. O demonstrează probabil și cifrele de piață, dar și premiile pe care le-ați obținut, nu numai în România, ci și în străinătate. Așa e. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ați avut amabilitatea de a mă primi în cadrul filmărilor dumneavoastră, să zic așa. Într-adevăr, venim astăzi cu un produs nou. Este vorba despre pompele de căldură aer-apă, care am muncit foarte mult la dezvoltarea lor. Au durat, pot să zic, vreo 2 ani de zile, testele de laborator. Am dezvoltat un tip de pompă de căldură care să fie cât mai bine vândut, să aibă o garanție cât mai mare, să aibă o eficiență cât mai mare. Motiv pentru care am venit cu o construcție modulară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că fiecare pompă de căldură, aer-apă, este construită între 1 și 4 module. Adică fiecare modul are undeva la 6 kW, iar 4 module pot avea până la 24 de kW. De ce este mai bine să fie construit așa? Pentru că, în primul rând, același lucru ca și cum am avea, dau o comparație să zic așa, o locomotivă poate să tragă până la 25 de vagoane. Dacă avem, până la 50 de vagoane, scuze. Dacă avem 25 de vagoane, n-are sens să folosim 3 locomotive. Și trebuie să folosim doar una. Așa că mergem cu o singură locomotivă până la 50 de vagoane. Când avem de la 50 de vagoane la 100, mergem cu a doua locomotivă, atașăm a doua locomotivă. După aia, a treia locomotivă de la 100 la 150 de vagoane. V-am dat un text... Ca să înțelegem funcționalitatea. Exact. V-am dat o comparație practică, să zic așa. Și atunci, de fapt, ce se întâmplă? Casa merge cu un singur modul, încălzește casa un singur modul, până la o anumită temperatură exterioară. Să zicem 5 grade. De la 5 grade pornește al doilea modul, până la 0 grade sau minus 5 grade. După aia pornește al treilea modul. Asta în cazul în care sunt 3 module. Dacă sunt doar 2 module, înseamnă că unul va merge până la 0 grade, să zicem, iar al doilea modul va porni de la 0 grade în jos. Înțeleg că trebuie să adaptăm acest echipament zonei în care ne aflăm, climei și temperaturilor pe care le prognozăm în sezonul de iarnă. Categoric, iar adaptarea respectivă am făcut-o ținând cont de performanță. De ce? De ce tragem 25 de vagoane cu o singură locomotivă și nu cu 3? Pentru că este mult mai eficient. Adică nu folosesc un compresor de 3 ori mai mare, care, vă dau un exemplu acum, un compresor de 18 kW, în loc să folosesc un compresor de 18 kW, folosesc 3 compresoare de 6 kW. Sau decât unul de 24, folosesc 4 de 6. Și aici vorbim despre eficiența consumului de energie. Exact. Aici deja avem o eficiență maximă. Este și motivul pentru care vedem labelul Green Energy, pentru că investim în verde. Categoric, în primul rând. Sunt convins că există diferența aceasta principală față de celelalte produse de pe piață. Cum ați ajuns la această concluzie că trebuie să aduceți această categorie, această noutate în produsul pe care îl reprezentați? Sincer, așa cum v-am spus, am studiat, am făcut foarte multe teste de laborator, foarte multe teste practice pe anumite locuințe și ne-am dat seama, în direcția asta trebuie să ne îndreptăm, adică să mergem cu ea modular. Pentru că modular avem cea mai mare eficiență. Și aici nu vorbim doar de eficiență. Bine, ele sunt, trebuie să precizez, sunt pompe de căldură cu inverter. Adică nu sunt cu on-off, ci sunt cu inverter. Generație nouă, cu refrigerant R32. Deci suntem undeva în partea de sus a tehnologiei. Un alt avantaj major pe care îl are, niciodată nu degivrează toate cele 2, 3, 4
unități. Ceea ce ar însemna că se oprește căldura total până când revenim în parametri. Exact. Deci noi asigurăm pentru o anumită zonă a casei sau la o anumită la toată casa o anumită temperatură în timpul în care își face respectivul ciclu de degivrare. În mod normal, o pompă de căldură degivrează undeva în jur de vreo 12 până la 15 minute. Atâta durează ciclul de degivrare. Asta înseamnă de la momentul în care se oprește compresorul, își schimbă faza și așa mai departe. Înțeleg. Bun. Până revine la puterea lui inițială, durează cam între 12 și 15 minute. Noi am eliminat acești timp morți, pentru că lucrând cu 2 sau mai multe module, bine, nu vorbim acum de pompele de 6 kW. Acolo e clar, e un singur modul, asta e. Dar de la 2 module în sus, deja ele nu mai degivrează deodată. Degivrează o unitate, cealaltă rămâne să aprovizioneze casa cu energie termică. Așadar, în momentele în care avem foarte multă ceață, se întâmplă ca să degivreze foarte des. Și atunci nu tot una că degivrăm 15 minute o dată sau de 2 ori pe oră sau mergem continuu cu încălzirea. Într-adevăr, scade puțin, dar foarte puțin. Aici vorbim undeva la vreo câteva secunde, să zic așa, până la un minut în care ajunge pe 0 la cele 2 unități. Dacă sunt 3 unități, deja gata. Nu se mai întâmplă niciodată să rămână fără încălzire. Deci merge continuu încălzirea în casă. Un alt aspect deosebit de important reprezintă faptul că vom lucra în majoritatea timpului cu un modul sau 2. Adică 80-90% din timp vor lucra doar 1 sau 2 module. Ceea ce, dacă lucrează un modul din 2 sau 2 module din 3 sau 2 module din 4, avem avantajul că dacă, să zicem, nimic nu-i pe viață, dacă se defectează, ceva avem o rezervă. Se poate defecta doar un modul. Nu pot să se defecteze toate deodată. Adică aveți un tip cascadă. Exact. Este modular și nu se pot defecta toate deodată. Așadar, până la remedierea deficienței, poate să funcționeze casa cu restul modulelor. Într-adevăr, poate la o temperatură de minus 20 de grade să nu mai fie la fel de eficiente, dar totuși nu te lasă în frig. Nu-i tot una să stai în frig toată casa, poate pentru o zi, 2, 3, sau să nu stai în frig deloc. Să închizi doar încălzirea într-o cameră sau în garaj sau în zonele care nu le utilizezi. Așa e, pentru că ați pomenit că nimic nu este etern pe viață și mai ales atunci când vorbim despre echipamente, după o anumită perioadă e normal să apară niște probleme tehnice. Înțeleg că aveți o garanție standard de 2 ani de zile, dar și o garanție extinsă. Da, așa e. Datorită faptului că lucrăm pe mai multe module, șansele să se defecteze sunt foarte mici și acesta este motivul pentru care putem să mergem cu 5 ani garanție. Suntem singura companie de pe piață care, din ceea ce cunosc eu, n-am întâlnit nicio altă companie care să ofere 5 ani garanție. Aveți acel curaj. Da, 5 ani garanție. Exact cum am dat la pompele de căldură apă sau sol-apă, 20 de ani garanție, fără nicio emoție. De 13 ani deja suntem pe piață și eu cred că asta spune mult. Adică nu ne abandonăm clienții sub nicio formă. Chiar dacă este să pierdem, indiferent ce se întâmplă, suntem dispuși să sacrificăm totul pentru confortul clientului, indiferent ce s-ar întâmpla. Nu știu dacă e corectă comparația mea, dar aș merge în zona auto de care sunt pasionat și atunci mă gândesc la cei 5 ani garanție sau 200.000 de kilometri. Îi putem converti acei kilometri în ore de funcționare pentru pompele de căldură? Păi acum totul depinde de sezonul rece. Clientul, pentru că nu numai sezon rece, ele sunt niște pompe de căldură care produc atât căldură cât și răcire. Ați spus că sunt cu inverter, normal. Bine, asta că sunt cu inverter e o tehnologie care ține de modularea vitezei de rotație a compresorului. Dar faptul că ele climatizează și vara și iarna, e o tehnologie care, este implementată pe toate pompele de căldură aer, apă, să zic așa, care se găsesc pe piață. Deci pentru utilizatorul, să spun, nepriceput la această chestiune, putem spune că echipamentul pe care îl vedem nu este doar pentru cele 6 luni extinse de perioadă rece, pentru că în ultima perioadă, în ultimii ani, putem spune că anul e împărțit cam în 2 zone. O zonă caldă și o zonă rece în care avem nevoie mai mult sau mai puțin de căldură. Așa e. Ele pot fi utilizate fără nicio problemă tot timpul anului.
Este recomandat, într-adevăr, așa cum recomandă orice producător de pompe de căldură, a se curăța în fiecare an, cel puțin o dată. Depinde de zonele unde vin amplasate, cât de mult praf există, mizerie și așa mai departe. Trebuie curățat un pic partea din spate a radiatorului. În rest, nu aveți nevoie de întrețineri speciale, ca și la alte pompe la care aveți nevoie de curățarea periodică a filtrelor de apă care rețin impurități, filtre magnetice și așa mai departe. Ați eliminat niște lucruri care ar putea fi dăunătoare, să zicem, în mentenanța echipamentului. Da. Și pentru că vorbeați de mentenanță, bănuiesc că asigurați oricum și intervenția în cazul unei probleme tehnice care apare? Da, am început să lucrăm cu o companie la nivel național care poate să asigure serviciul, într-adevăr, și pentru probleme urgente, să zic așa, putem colabora cu dânsii și poate să meargă în teren, chiar și punere în funcțiune dacă solicită clientul, ceea ce noi nu obligăm clientul să facă punerea în funcțiune cu cineva anume. Un alt aspect foarte important de cum am reușit să facem acest lucru. Totul a plecat de la ideea schimbătorului de căldură pentru care am primit brevetul. Da, și am primit acele medalii de aur și distincții în cadrul saloanelor de inventică de la Geneva, Timișoara, București, Cluj. Acel schimbător de căldură, particularitatea lui în cazul pompelor de căldură aer-apă este faptul că putem să atașăm la el 4 module. Nu cunosc să existe un alt schimbător pe piață care să permită utilizarea 4 module într-un singur schimbător. Asta este o chestie fantastică pentru că ne dă posibilitatea să putem controla întreg sistemul dintr-un singur buton, să zic așa, și așa cum am obișnuit clienții, toată automatizarea să fie inclusă în interior, clientul să nu interfereze cu absolut nimica, montajul să se facă la fel de simplu, exact ca și la pompele de căldură apă-apă sau sol-apă pe care le-am comercializat până acum și le comercializăm în continuare. Tot așa am venit, de exemplu, unitatea internă, că asta este unitatea internă, unitatea externă. Este un modul de unitate externă care se multiplică în funcție de necesitate, de la 1 la 4. Pentru o unitate internă pot fi până la 4 module externe. Dacă este necesar de mai multă putere, atunci se mai montează încă o unitate internă. Asta vreau să vă zic că datorită faptului că suportă până la 4 module, putem să controlăm extrem de ușor, iar cele 4 module sunt presurizate, cele patru să zic așa, circuite din schimbătorul de căldură sunt presurizate cu azot. Așadar, ele vin deja presurizate la 30 și ceva de bar, nu mai știu, trebuie să întreb la tehnic, 30-35 de bar. Când se face instalarea, după ce s-a terminat instalarea, se deschid robineții și automat tot sistemul, robineții de la unitatea internă mă refer, automat tot sistemul se încarcă cu 30 de bar de azot. Încărcându-se putem verifica scurgerile, ceea ce, sincer, încă niciun producător nu a făcut treaba asta. Ne uităm la un produs într-adevăr verde și inovator. Sunt convins că în momentul în care vine un client la Termocasa, știți să-l consiliați în funcție de necesitățile lui și de locuința lui, de suprafață, mărime, camere și așa mai departe. Poate să fie folosită într-o casă mai mică, într-o casă mai mare, cum spuneați, chiar și cu 2 unități interioare. Da. Ceea ce este extrem de important și oamenii trebuie să înțeleagă, o reprezintă izolarea. Deci, dacă izolarea nu e ceea ce trebuie să fie, s-ar putea ca să nu-și facă treaba la cum te aștepți. Da, indiferent cât de puțin am crede că este importantă izolarea, să știți că este foarte importantă. Adică o casă izolată cu 5 cm, de exemplu, de polistiren poate să piardă până la de 2 ori mai multă energie decât o casă izolată cu 15 cm de polistiren. Este incredibil cât de mult contează. Geamurile să fie cu 3 rânduri de sticlă, triplu stratificat, triple glaze, zice în engleză. Toate elementele acestea contribuie la eficiența casei. Degeaba investim într-o pompă de căldură mare dacă casa nu este izolată, vom consuma în continuare energie multă, foarte multă, pentru că și pierdem. Și pierdem foarte multă. Așa exact. Mai bine
decât să cumpărăm o pompă de căldură foarte mare, luăm una mai mică și restul de bani investim în izolarea casei. Este extrem de important și pe termen lung facem economii, an de an, lună de lună, care se adună, să zic așa, la bugetul familiei. Apropo de buget și apropo de bani, pentru că am ajuns și în această zonă, promiteți prețuri corecte și fără concurență. Da, așa să... Nu știu încă exact să vă spun, nu le știu pe de rost prețurile, dar ce pot să vă spun este că prețul la varianta Comfort, adică varianta care vine cu 5 ani garanție, plus are încă un modul, pregătire pentru încă un modul, adică dacă omul zice, vrem o pompă de 12 kW cu 5 ani garanție. La pompa de 12 kW primește 2 module. În schimb, are deja pregătirea pentru un al 3-lea modul. În cazul în care omul zice, nu s-a încălzit casa, nu mi-ajung 12 kW, îmi trebuie totuși 18. Și atunci, la 18 kW, îi livrăm al 3-lea modul, pe care și-l poate instala împreună cu instalatorul, fără nicio problemă. Deci, așa este conceput tot sistemul, încât modulele respective se montează foarte ușor în unitatea interioară, unitate exterioară și am terminat discuția. Deci are niște module interioare și unitatea interioară. La rândul ei niște module mai mici. Prețurile le-am conceput de așa natură încât să fim la varianta cu 5 ani garanție, să fim sub piață. La varianta cu 2 ani garanție, adică modelul clasic, suntem mult sub piață. Adică clar să nu ne bată nimeni la preț. E o chestiune interesantă, cu un model inovator, de obicei vii cu un preț care să fie nici cel mai jos și nici cel mai sus. Din moment ce l-ați plasat de desubt, înseamnă că vreți să cuceriți piața cu o chestiune care este din punct de vedere inovativ ceea ce probabil l-ați așteptat după o muncă intensă. Categoric. Asta am făcut și pe varianta apă-apă, motiv pentru care deja suntem prezenți pe foarte multe piețe europene, pe lângă România, unde în România stăm foarte bine, nu bine. Adică nu vreau să mă laud, că n-are sens să dau cifre, știți cum e, lauda de sine. Nu miroase bine, dar trebuie să spunem că deși ideea, conceptul, businessul și omul sunt de aici din Oradea și acest lucru ne face să ne simțim mândri, totuși adresabilitatea este nu numai locală, nu numai regională, nici măcar națională, ci internațională. Exact. La fel ca premiile. După România, următoarea piață ca și dimensiune, să zic așa, pentru vânzările produselor noastre, o reprezintă Franța, urmată de Germania, Ungaria, Austria, Belgia. Mă rog, sunt mai multe țări, acum nu pot să vi le enumăr chiar pe toate, dar astea sunt principalele piețe de desfacere ale produselor noastre. Și sperăm că nu numai românii din diaspora apelează la aceste produse, ci și străinii sunt convinși de eficiența și de calitatea produselor pe Thermocasa. Aici am vorbit doar despre străini. Deci produse cumpărate doar despre străini, nu despre vorbitori de limbă română. Ăia deja includ la clienți autohtoni. Autohtoni, chiar dacă locuiesc în afara granițelor. Da, vorbim strict de clienți străini care nu știu o babă românește. Știu doar limba lor. Înseamnă că ar trebui să încheiem cu un slogan de genul Thermocasa Think Green. Absolut. Doar așa. Aici a fost leagănul primelor civilizații. Aici s-a ars ceramica de calitate a culturii cucuteni. Aici a apărut scrierea pe tăblițele cerate de la Tărtăria, realizările primilor oameni din spațiul carpato-danubiano-pontic și, ulterior, marile invenții românești au schimbat lumea pentru totdeauna. Cum am fi scris dacă nu apărea stiloul lui Petrache Poenaru, inginerul care a creat steagul României moderne? Cum am fi zburat dacă Traian Vuia nu inventa primul avion sau Henri Coandă pe cel cu reacție? Inginerii români au construit edificii cu care ne mândrim la nivel mondial. Casa Poporului, cea mai mare clădire civilă, și Catedrala Mântuirii Neamului, cel mai mare lăcaș de cult din lume. Invențiile românești sunt rodul inteligenței unor vizionari care au marcat prin munca lor necontenită știința și civilizația universală. Și azi, România continuă să furnizeze invenții medaliate cu aur la Geneva, cel mai prestigios salon de invenții din lume.
pompele de căldură de la Thermocasa, inventate și realizate de inginerul Adrian Farcaș, sunt cel mai performant sistem de încălzire pentru diverse spații, de la locuințe la clădiri de birouri, de la depozite la supermarketuri. Iar panourile solare cu absorpție directă, cu oglinda izolată CPC, inventate în România, au 25 de ani garanție. Recomandăm cu încredere produsele Thermocasa, inginerie românească la nivel înalt, apreciată cu premii și medalii la saloanele de profil din Geneva, Cluj-Napoca, Timișoara și București, recompensată cu distinții de Guvernul României. Ați făcut cinste României prin succesul obținut la Salonul Internațional de Invenții de la Geneva. Acum știi de ce trebuie să alegi produsele Thermocasa.